2 ani de pandemie, peste jumătate de ani de război, haos în aeroporturi și criză economică. Sunt tot atâtea motive pentru care mulți turiști români preferă acum mai degrabă vacanțele de tip last minute. Planificarea durează mai puțin, călătoria pare mult mai sigură. S-au dus vremurile în care planificam jumătate de an o vacanță. Haosul din aeroporturi, anulările sau amânările zborurilor au schimbat obiceiurile turiștilor. Am ales să plec în Italia. În primul rând, mi-e foarte cunoscută zona și îmi place foarte mult Italia. Pachetul respectiv a costat undeva în jurul sumei de 500 de euro. Am fost foarte atenți în alegerea ofertei și atunci am ales un preț cât mai mic accesibil. Am ales varianta last minute pentru că este mai ușor să pleci, având în vedere faptul că fiecare lucrează și este mai greu să planifici din timp o ieșire din țară. Am plătit pentru o vacanță de o săptămână pentru două persoane aproximativ 600 de euro. Sunt cu 20% mai multe solicitări pentru vacanțe last minute față de anul trecut, spun reprezentanții agențiilor de turism. Acesta a fost trendul anului 2022. Majoritatea clienților care au călătorit prin noi au ales să își rezerve serviciile cu o săptămână, maxim două, înainte de plecare. Mai exact 57% dintre turiștii noștri așa au procedat. 3-4 nopți de cazare și zbor din București. Tarifele au început pentru capitale europene, Roma, de exemplu, de undeva de la 467 de euro de persoană. Dacă ne dorim să facem aici, în Europa, și să ne asigurăm transportul propriu, atunci, da, o vacanță last minute poate fi recomandată, în special din punct de vedere financiar. De altfel, economiștii spun că toate problemele din ultimii 2 ani au făcut pe oameni să caute variantele mai sigure. Oamenii sunt mult mai atenți cu banii și judecă mult mai atent ofertele, fac comparații pe site-urile de internet, caută ca banii pe care îi dau să merite din punct de vedere al vacanțelor, al lucrurilor pe care vor să le facă în aceste vacanțe. Cele mai căutate destinații pentru vacanțele last minute sunt Franța, Italia, Grecia, Spania și Turcia.